Curé Jean-François, cetățean francez. Sunt colombofil de la vârsta de 12 ani și activez ca membru colombofil în România de 18 ani. Și odată ce am vorbit despre crescător, care este la baza activitatea colombofil, am vorbit și de instalația necesară pentru a putea deține porumbei cu plăcere și cu succes. Acum vom trece la pasul următor, adică porumbel în sine. Avem porumbei care le folosim în competiția, care le zicem voiajor, și avem reproducător. Sunt două categorii principale de porumbei. În modul general, crescătorul încerc să aibă și porumbei care participă numai în competiția de care vor reproduce mai puțin și să aibă o matcă, cum îi zicem, adică niște porumbei care nu mai reproduc. Sunt și crescători care nu au această posibilitate și din porumbei care participă în competiția fac și reproducția, dar este un pic mai dificil să îmbin și una și alta. Acolo, ideal este să avem și porumbei care vor merge numai în competiția de la care vom reproduce puțin și să avem și niște porumbei reproducători care vor avea numai acest misiune, să zicem așa, să reproduc niște pui care ei mai departe vor merge în competiția sau vor fi eventual ținut de reproducția și mai departe sau vor fi valorificat, adică vândut anumit crescători care doresc să mai valorific din produsele. Vom intra un pic în amănunt în ce privesc categorii de porumbei, adică mă refer la zburator și la reproducător. Avem categorie de porumbei care participă la zbor, adică participăm la zbor cu porumbei din anul respectiv, pui, le zicem. Avem porumbei care au un an deja și le zicem tineret și avem porumbei mature care participă la diferite categorii. În ce privește porumbei din an în curs, cum le zicem pui, sunt variante diferite în sensul în care putem să creștem niște pui și în primul an de viață să le facem numai o educație, adică să le învățăm orientare, să le formăm musculatură, rezistență la zbor, recuperare. Și a doua variantă, efectiv să-i folosim în competiția și să așteptăm de la ei niște rezultate în competiția. Acolo sunt două abordare diferite. În ce privește porumbei de un an, în funcție de categorii care vrem să le abordăm, dacă este vorba de categorie de distanță mai scurtă, la un an de zile deja porumbel poate da randament maxim. În ce privește categorie de distanță mai lungă, în modul general, la un an încă este vorba de o educație. Deja porumbel participă în competiția, poate participa și ca pui, dar tot într-un scop mai degrabă de educația decât de performanță. Sunt crescători care aștept performanță la un an de zile și la distanță lungă, dar să zicem că este o minoritate de crescători. De obicei, este mai mult sau mai puțin folosit pe 2 an de competiția ca o educație. După aceea, când vorbim de matur, sunt porumbei de la 2 ani ca vârsta, de obicei a 3 ani deja de participare la zbor sau 3 ani de competiție sau în scop de educație, dar deja a 3-a sezon de participare la zbor, porumbei de la 2 ani în sus, le considerăm matur și încep să particip efectiv, mai ales și la distanțe mai lungă, de plin în program de competiție. O să vorbim un pic despre morfologia porumbelului călător. Sunt morfologii de porumbei mai de talia mijlocii, de talia mai mic sau de talia mai mare. În funcție de zonă, de exemplu, la zonele muntoase unde suntem acum, porumbei de talia mijlocii sau mici sunt mai avantajate din cauza repitorilor. Porumbei mari, de obicei, sunt mai supus la accident și la pericol de a fi prins de repitor. După aceea, proporția porumbelului trebuie să fie între aripă, musculatură, schelet și aparat circulator și aparat respirator.
În ce privește aparat respirator și aparat circulator, sunt niște semni care pot să ne permit să facem evaluare, dar un pic fiind niște organe interne, un pic mai dificil de verificat decât ce putem vedea la ocul liber. De exemplu, vorbim de aripi. Este aici, vedem partea primară a aripului și partea secundară. Aici avem un porumbel cu conformația de arip clasic, bine aerisit, bine acoperit, care îi permit să parcurg cam distanțele de la 100 până la 800-900 de km fără să aibă probleme anume. În ce privește corpul porumbelului, este un porumbel aerodinamic cu masă musculară mai dezvoltată în față, cu formă de păr, aparat respirator și circulator a porumbel se pot verifica deschidând un cioc și văzând orificiul respirator a porumbelului și culoarea acest aparat respirator ce putem vedea. Și în ce privește aparat circulator, avem niște mici indicatori în ce privește pigmenta ocului. După aceea, în ce privește osatură, avem partea din spate, furcă, care este închizator, de acolo se repercuteze fort din zbor la porumbel și acolo iară trebuie să fie o osatură bine închis și rezistentă. Când ținem un porumbel în mână, trebuie să fie un singură bucată de porumbel care par sudat în formă de păr. Aici putem să vedem că efectiv așa se notează, nu este coadă, nu se duce în mai multe direcții, e bine prins. Putem să considerăm că porumbelul asta are o conformație bună pentru a face performanță. Bineînțeles, am putea să intrăm în detalii asupra conformației aripi pe bucăți și așa mai departe.